Salut! Cum poți să-ți faci un roller acasă? Ai uleiuri esențiale, ți-ai cumpărat recipiente rolon. Ce trebuie să faci? Care sunt pașii pe care îi urmezi? Ți-am schițat aici 4 puncte. Ce ai nevoie? În primul rând ai nevoie de un recipient cu un accesoriu rolon. Poți folosi recipiente rolon de 10 ml, recipiente rolon de 5 ml sau poți refolosi sticluțele de la Young Living, care sunt de 15 ml și de 5 ml. Acum ai luat, să zicem, un set de rolonuri de la mine. Dai jos accesoriul rolon, te folosești de capac. La fel procedezi și cu sticluțele de la Young Living. Spre exemplu, lavanda. Desfaci sticluța și cu ajutorul capacului scoți plasticul respectiv. Atașezi accesoriul rolon pe care tot de la Young Living îl poți achiziționa de pe site și ai rolonul tău. Ce ulei vegetal folosești? Poți folosi V6, care este un complex de 6 uleiuri vegetale pe care îl găsești la Young Living, sau, dacă nu ai V6, poți folosi orice alt ulei vegetal de calitate foarte bună. Ulei de cocos, ulei de măsline, orice îți dorești tu și ai la îndemână. Trecem la punctul 3, un pic despre diluții. Pentru categoria de vârstă de până la 1 an, folosim o diluție mare. Într-o sticluță de 10 ml poți pune până la 2 picături de ulei esențial, după care adaugi ulei vegetal și ai diluția corespunzătoare vârstei. Între 1 an și 5 ani crești cantitatea de ulei esențial. Între 6 și 12 ani poți ajunge până la 10 picături de ulei esențial în sticluța de 10 ml. Ok, am zis că vă povestesc astăzi despre 2 blenduri pe care le fac eu foarte des pentru ai mei acasă. E blendul de digestie și o să vă povestesc despre blendul de imunitate. Astea cred că le folosim cel mai des. Pentru digestie folosesc 2 uleiuri esențiale pe care le regăsești în kit. Peppermint și Tea-Jize. Ține cont de grupa de vârstă în care se încadrează copilul tău. Pune numărul de picături pe care ți-l dorești. Mie îmi place să pun cantitate de Tea-Jize un pic mai mare decât Peppermint. Consider că Tea-Jize-ul chiar e destinat pentru problemele digestive. La ce probleme digestive mă refer sau când îl folosesc? De fiecare dată, după ce mănâncă și spune că îl doare burtica, de aici ne gândim, ori a mâncat prea repede, ori i-a picat greu la stomac, fac cercuri pe burtică, fac masaj în ordinea celor de ceasornic și la scurt timp uită că îl doare burtica. Dacă nu a mers la baie de mult și la fel spune că îl deranjează burtica, facem masaj. El vine singur ca lep și îmi zice: mama, mă doare burta, îmi dai ulei? Și luăm rolonul pentru digestie, masăm frumos burtica și în scurt timp se rezolvă toate problemele. Ok, deci la digestie folosim Tea-Jize și Peppermint. Pentru rolonul de imunitate îmi place să folosesc din kit combinația asta, Thieves și tămâie. Pun cantitate mai mare de Thieves și doar 1-2 picături de tămâie. Dacă ai uleiul esențial oregano, ca să fie mai puternic rolonul, folosește și oregano. O altă regulă foarte importantă e următoarea. Dacă ai 12 uleiuri în kit
Nu pune toate cele 12 uleiuri în rolon. E o mare greșeală. Încearcă ca într-un rolon să nu ai mai mult de 3 uleiuri single. Lavandă, mentă, lămâie. Sau combină un ulei single cu un blend de uleiuri. Cum am dat exemple până acum. Pardon. Tămâie și Tims. Sau peppermint și Digice. Un ulei single și un blend de uleiuri. Dacă punem la oaltă 2-3 blenduri, dacă adăugăm Stress Away, RC, Thieves, e foarte posibil ca între ele componentele chimice să se anuleze unele pe altele. Și astfel nu vei obține rezultatul dorit. Nu zic că sunt reacții adverse, dar te dai degeaba. E posibil să nu-și facă efectul. Nu combinăm 10-20 de uleiuri într-un blend crezând că gata, toate problemele noastre din cap până în picioare s-au rezolvat. E important să știi ce face fiecare ulei esențial în parte. În imunitate, pune Thieves, despre care știm că e ulei destinat imunității. Poți pune alături tămâie, poți pune alături lemon, poți pune alături oregano, altceva în afara kitului. Și unde ne dăm cu ulei esențial? Unde aplicăm rolonul? La tălpi, foarte des, e o zonă super, mai ales pentru copii, și pe șira spinării. Dimineața, când se trezesc copiii, fac masaj ceafă, șira spinării, la tălpițe, când mergeau la grădiniță, la fel, tălpile, înainte să iese pe ușă, erau date cu roll-on. Seara înainte de culcare, de asemenea. Mai poți face roll-on pentru memorie, când ai examene care se apropie sau când participi la cursuri și vrei să fii cu mintea acolo, să nu-ți zboare mintea în N locuri, poți folosi blend pentru memorie. Sunt uleiuri destinate lucrului acestuia. Te ajută să îți păstrezi concentrarea pentru mai mult timp. Trebuie să ții cont. Diluarea nu diminuează efectul uleiului esențial. Nu ne place să folosim uleiurile esențiale în recipiente cu rolon. E foarte ușor de folosit cu copiii. Și copiii, dacă prind în mână o sticluță rolon, nu îmi fac așa mari griji ca și când ar lua Thieves nediluat și ar umbla cu sticluța. Folosește cu încredere recipientele rolon, diluează corespunzător schemei de vârstă și nu-ți fă griji că nu își va face efectul. Mulțumesc că m-ai ascultat, sper că ți-a fost de folos și abia aștept să pornim împreună în aventura asta minunată. Sunt o sumedenie de informații pe care încet te voi ajuta să le dobândești. Mersi, ceau, zi bună!